Te salut cu drag și vreau să-ți mulțumesc că ai rupt din timpul tău ca să-ți ofer cea mai simplă activitate la nivel global. De ce să rămâi cu mine până la final? Este că îți voi arăta cum poți să devii o versiune mai bună a ta sau te voi ajuta, desigur, cum poți să obții mai mulți bani muncind mai simplu, inteligent și cu activitate pe termen lung. Și, bineînțeles, timpul pe care cred că mulți din noi avem un timpul unul încărcat, dar ne dorim mai mult timp pentru noi însumi sau pentru familia noastră. Motivele pentru care să alegi această activitate este că te poți înscrie simplu și sigur, fără riscuri, da? Flexibilitate, îți oferă flexibilitatea de a lucra de oriunde și de a stabili propriul program de lucru. Dacă te gândești că aici ai un program, să știi că nu, tu singură îți faci programul tău de lucru. Creștere rapidă, oamenii sunt mai deschiși la lucruri și oportunități pe termen lung. Colaborare ușoară. Colaborezi și te extinzi în mai multe țări pentru a-ți crește activitatea. Și ce mi-a plăcut mie este că cred eu că foarte multe persoane sunt în căutare de un venit săptămânal, lunar și un venit pasiv pe un termen lung. Dacă te întrebi dacă această activitate poate face oricine, da, dragilor, oricine o poate face. Dacă vedeți, aici am enumerat câteva persoane și dacă vă uitați atent, aceste persoane au ceva în spate, ani de când au intrat în această industrie. Fiecare, bineînțeles, că are o poveste în spate, dar să știți că noi, nu contează în ce domeniu suntem, nu contează vârsta, important este cât de mult dorim noi să ne deschidem pentru a începe ceva nou și care dorim să apară în viața noastră. O să trec la următorul slide pentru că ar fi foarte mult de povestit despre aceste persoane, dar să știți că aceste persoane au reușit din motiv că totul a plecat de la motivația puternică de a reuși și de a schimba acel lucru în viața lor. Cu ce suntem diferiți? Aici ne dezvoltăm împreună fără să facem investiții. Dacă te gândești că dacă eu să încep astăzi activitatea în sine, mi-ar trebui să investesc în dezvoltarea mea personală, să știi că nu, pentru că ai suport din partea noastră. Max este pe nevoia ta de te ajuta cu cele mai multe, ceea ce foarte multe persoane cu părere de rău în ziua de astăzi, pot să spun din propria mea experiență, este că oamenii nu pun accent pe oameni, dar pun mai mult accent pe ei, pentru că se gândesc mai mult la nivelul, să atingă mai mare nivel în compania în care este, în puncte, în bani și așa mai departe. Nu toată lumea, cum am menționat, o parte din oameni. Și ceea ce eu fac foarte mult este că pun accent pe tine ca să te dezvolți frumos. Îți ofer formare pas cu pas prin primele luni, pentru că cu siguranță să ai nevoie de un sponsor, o persoană care să te ajute să ghidezi pas cu pas, având în vedere că venim toți dintr-o zonă, până ajungi la banii doriți, la care să te ajute să câștigi libertatea financiară, care, eu zic așa, că libertatea financiară o poți câștiga doar în timp și, bineînțeles, muncind mai simplu. Te ajută să-ți alegi metodele de lucru care crezi că ți se potrivește, îți creezi propria structură din care tu ai dori să obții, te ajut cu materiale pregătite ca să tragi și alte persoane lângă tine, pentru că știți și voi că o activitate, nu cred că există ceva în viața asta, să lucrezi doar tu singură și să păstrezi o activitate doar pentru tine, pentru că totul se face prin oameni. Te ajut să-ți depășești limitele sau provocări pe care le ai, pentru că și în viața de zi cu zi, atunci când noi vrem să facem ceva nou, să fim deschiși către ceva nou, avem anumite provocări sau limitele care pe noi cumva nu ne dau pace ca să facem următorul pas, iar acesta vreau să spun că te voi ajuta să ți le depășești mult mai ușor. Tu cum crezi că ai dori să dezvolți o activitate dacă ar fi să o începi astăzi? Pentru un termen lung sau doar pentru unele necesități? Pentru că, într-adevăr, am întâlnit persoane care spun că își doresc o activitate pe un termen lung și unele pentru un termen mai scurt, poate prin anumite necesități. Vreau să vă spun că cu siguranță, în orice domeniu pe care noi ne dorim libertate financiară, mai mult timp, mai mulți bani, zic eu că un termen lung ar fi ceva mult, mult mai benefic pentru noi. O activitate pe care noi chiar putem să înțelegem că avem activitatea noastră proprie. Dar pentru unele necesități, dacă luăm o activitate nu tocmai într-un mod
serios, cu siguranță va fi și rezultatele pe care noi le aplicăm. Posibil ai mai primit activități sau ai cerut vreodată detalii la un anunț și era de tip multilevel marketing, adică companiile în care știți și voi că majoritatea companiilor sunt doar pe bază de a cumpăra sau de a veni produse, telegrame, ceea ce aici vreau să menționez că să aveți mare atenție atunci când deschideți un astfel de tip de activitate. Cripto, deja mulți din voi cred că cunoașteți în ce constă, chestionare prin care noi putem să facem anumite, după cum am înțeles, anumite clicuri prin care putem să câștigăm dacă noi umplim anumite chestionare, dar nu foarte mare câștig, împrumuturi, ceea ce cred că pe noi nu ar trebui să ne intereseze, pentru că sunt oameni care fac astfel de timp de activitate. Nu ai încercat de motiv pentru care poate îți părea prea ireal, deci poate să te ducă acele activități sau majoritatea vorbesc despre vânzare de produse sau ar trebui să investim sute și mii de euro pentru a începe acea activitate sau serviciu și cu siguranță nu ți-a mai inspirat nici încredere persoana care ți-a prezentat astfel de tip de activitate. Și ceea ce eu vreau să-ți ofer, poate ai mai auzit, cu siguranță mulți din noi plătim anumite abonamente la anumite servicii, pentru că vrem să avem anumite, cum să spun, condiții mai bune și sunt necesități pentru noi. Abonamentul care te plătește, așa am numit această activitate, pentru că o să vă spun următoarele minute. De ce? Așa se numește abonamentul care te plătește, bineînțeles că face parte dintr-o companie de network marketing, doar că vine cu un nou concept și bineînțeles că cu siguranță mulți din noi plătim abonamente la internet. Am pus acest serviciu pentru că mulți din noi cunoaștem, cum ar fi Orange, internet, ne oferă apeluri în rețea, mesaje nelimitate, dar costul pe care noi îl facem practic lunar, am scos în evidență doar așa un preț standard de 17 euro. Netflix este iarăși o posibilitate prin care noi putem să privim filme, seriale, desenii pentru copii, iar costul premium este de 12 euro. Cum am spus, cifrele se diferă de la o țară la alta. Electricitate, gaz sunt necesitățile pentru noi, pentru că să avem, cum am spus, condiții mai bune, iar prețul este diferit de serviciu, iarăși, și poate să se schimbe, cred eu, după perioade. Eu, personal, costul ar fi de 60 euro, 30 pentru electricitate și 30 pentru gaz. Dar, v-am spus, se depinde de la o lună la alta. Iar cu doar 9,95 euro, să știți că aveți posibilitatea să vă creați propria voastră activitate care vă dă posibilitatea să aveți 8 bonusuri de câștig, atât săptămânal, lunar și un venit pasiv pe un termen lung. De ce să plătesc acest abonament de 9,95 euro? Păi este singura obligațiune cu care avem noi în această companie pentru a avea propria activitate la cheie. Gândiți-vă pentru care ar fi costurile pentru o afacere clasică, contabilitate, investiții locale, materiale, birou și salarii, mai așa mai departe. Nimic nu este gratis în ziua de astăzi dacă să luăm așa în considerare că dacă noi vrem să atragem bani mulți, ar trebui să începem cu o mică investiție pentru a crește acei bani din unde ați început. Și dacă vorbim despre alte companii de multilevel marketing, peste tot se plătește vechi cu fusuri și anumite targete de vânzări lunare ca să rămâi activ sau ca să câștigi pe echipă pe care ai urmat-o. Da? După fiecare vânzare pe care tu ai făcut-o, să zicem, luna aia, oricum compania ți extrage din comision pe care tu ar trebui să-l încasezi. Și cel mai important este că aveți loc în matrice, un sistem unic prin care poți să câștiga bani în timp, chiar și fără să recomanzi nimănui. Pentru că, da, în această companie, noi ce facem este că recomandăm acest abonament și alte persoane să le împărtășim pentru a câștiga cât mai multe persoane, cum am spus, libertatea financiară, dar acele 8 bonusuri sunt 8 bonus pe care fiecare om își poate cum să zic așa, suplimenta care ar fi mai potrivit pentru el. Bineînțeles că te vei întreba despre ce firmă este vorba sau ce companie, este vorba despre Livegood. Poate ai mai auzit, poate n-ai mai auzit, dar să știi că compania vine tocmai din
America și are de peste un an de zile de când s-a lansat. Această companie aduce pentru noi cei care suntem din industria de marketing o activitate care să desfășurăm mult mai simplu și mai ușor, cer scuze, pentru care să nu mai avem anume obligațiunea de a vinde produse, de a acumula anumite puncte lunare, de a fi puse, nu știu, să menținem anumite calificări, să știți că aici iarăși sunt anumite calificări, dar dacă nu aducem pe nicio persoană, să știți că rămâneți la nivelul pe care voi l-ați atins în această activitate, nu ai tu nimic pierdut, pierde acea persoană care ți-a făcut pasul înapoi, să zicem așa, și 8 bonusuri de câștig o să vă le arăt doar atunci când dacă voi credeți că ceea ce v-am împărtășit acum vă părut ceva interesant, pentru că nu vreau să fac un video atât de lung prin care să vă detaliez fiecare bonus, dar vă trimit un link după care să puteți să analizați, să vedeți mai multe detalii despre această activitate. Să știți că dacă are doar un an de zile această activitate, are deja peste 1.000.000 de membri activi. Gândiți-vă, foarte multe persoane din alte companii au plecat chiar și după la un nivel foarte înalt, poate a avut o vechime de peste 6 ani, 8 ani, cum a fost în cazul meu de peste 6 ani, a plecat dintr-un loc, dar fiecare om eu cred că pleacă din motivul care cumva acolo pe noi ne reține ca să nu creștem. Și vă face o diferență dintre compania Livegood și alte companii, pentru că aici compania nu se axează pe vânzare de produse, pentru că am menționat că are 8 bonusuri de câștig, fără targete sau puncte lunare, fără minim de comandă personală sau echipă, libertatea de a activa și în altă companie, garanție de 90 de zile la returnarea produselor, iar achiziționarea acestui se întorc înapoi în contul dumneavoastră. Deci, Livegood nu înseamnă că dacă ele nu vând produse, înseamnă că nu sunt bune. Nu. Aici, Livegood dă libertatea la om să-și aleagă doar când are o necesitate de a-și cumpăra produsele pentru el. Și ceea ce mai important este că persoana se poate beneficia cu până la 80% reducere pe viață. Gândiți-vă că aici puteți găsiți produsul la un preț foarte pământesc, la un preț foarte mic și nu este anumit cu ambalare, cu tăva, și așa mai departe, pentru că, practic, în alte companii, compania în care am activat, produsele au fost destul de scumpșoare, doar că acolo a fost cu adaos, iar aceste produse sunt doar cu prețul de producător și omul își cumpără doar în caz că nu-și dorește. Posibilitatea de a crește și peste 214 țări, ceea ce în alte companii după cum am observat că este doar în 80 de țări, după cum am interesat și de alte companii, creștere, da? Gândiți-vă că voi aveți posibilitatea 214 țări să activați, asta ar fi super, să puteți să vă extindeți în foarte multe țări, inclusiv și Republica Moldova. Eu fiind din Republica Moldova, chiar mi-am dorit o activitate pe care să o desfășor, dar cu părere de rău nu sunt foarte multe companii care sunt și se dezvoltă în aceste țări. Dar și vreau să vă mai spun este că asta face diferența dintre Livegood și alte companii. Livegood, să spunem mai pe românește, trăiește bine. Și vreau să-ți mulțumesc din suflet că ai rămas până la final. Sper ca să faci cea mai bună decizie pentru tine, indiferent de ce domeniu sau activitate pe care o vei desfășura acum, dacă ar fi să începi astăzi. Sunt deschisă să parcurgem împreună pașii către ceea ce dorești să obții cu adevărat. Am rugăminte dacă tu ceva nu ai înțeles în acest video sau te gândești, ok, ce ar trebui să fac eu cu acest abonament? Sunt de acord, vreau să plătesc acest $10 pe lună. Care ar fi pașii? Am rugămintea să îmi scriu un răspuns după ce vizionezi acest video sau să contactezi persoana care ți-a lăsat această înregistrare pentru a-ți oferi acei pași către această activitate. Dacă cred că ți-a fost ceva util sau ceva interesant, nu mai sta pe gânduri și începe să te informezi mult mai mult și începe să lucrezi alături de mine, alături de noi. Bineînțeles că important este cât de mult tu dorești să începi această activitate. Eu îți mulțumesc și îți doresc o zi frumoasă și sper să faci alegerea cea mai potrivită. Mult succes!